Societatea Apare Giogorj a prezentat azi un nou proiect cu finanțare nerambursabilă pentru dezvoltarea infrastructurii de apă și apă uzată în județul Gorj. Este a doua etapă a proiectului regional obținută prin Fondul de Coeziune al Uniunii Europene, prin programul operațional Infrastructura Mare, POIM, 2014-2020, în perioada 23 decembrie 2020 31 decembrie 2023. La acest moment, operatorul APA Regio continuă implementarea proiectului cu finanțare din Fondul European pentru Dezvoltarea Regională prin programul Dezvoltare Durabilă 2021-2024, conform unui nou contract de finanțare încheiat în 29 mai 2024. Vreau să vă spun că directorul Traian Pătrășcoiu este un om care... Veți mai auzi de el, pentru că va rămâne în istoria acestui județ cu acest proiect semnat și că este omul care a dus apa din Gorj acolo unde este locul. Eu știu cum a luat el business-ul din acest județ acum vreo 10 ani, pentru că era destul de nefuncțional totul. Vreau să mai spun că Traian Pătrășcoiu are capacitatea de a umbla, de a se duce la minister, la București, la asociație, la întrunirile noastre și este acceptat. Este mare lucru în ziua de azi ca să fie un om acceptat, pentru că vă știți bine că România funcționează nu neapărat pe relații instituționale, ci mai degrabă pe relații personale. Adică legea aia lui om, ești om cu mine, sunt om cu tine. Așadar, eu unul sunt cel care a venit special pentru colegul meu, Traian Pătrășcoiu. La evenimentul de prezentare a proiectului au participat primari din județ și directorii societăților de apă din mai multe județe ale țării. Ulterior, la data de 29 mai 2024, a fost semnat contract de finanțare numărul 17, cu o durată de implementare în perioada ianuarie 2021-decembrie 2027, având o valoare de 956.725.151 lei, din care grantul lui e 644.109.801 lei. Ulterior, la data de 20 septembrie, anul curent, a fost semnat un act adițional care mai adiționa încă 3 contracte de 2 de lucrări și unul de asistență tehnică acestui contract de finanțare, astfel încât valoarea totală a urcat la 1.181.948.535 lei, din care grantul lui are o valoare de 795.685.425 lei. Deci un proiect la 240 de milioane de euro. Câteva obiective generale și obiective specifice ale proiectului. Obiectivul general, continuarea dezvoltării infrastructurii de apă și apă uzată din județul Gorj pentru a îndeplini cerințele acquis-ului de mediu al Uniunii Europene, asta însemnând continuarea programelor de finanțare începute în POS-ul de mediu în perioada 2007-2013. Societatea Eptisa România SRL este consultantul desemnat pentru furnizarea serviciilor de asistență tehnică pentru managementul proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Gorj.